Bună ziua, dragii mei! Decembrie 2020 va fi o perioadă deosebit de unică. Sunt prezise o serie de evenimente astronomice și unele dintre ele au un statut unic. Soarele dă tonul general al evenimentelor, arată unde sunt direcționate voința și motivația noastră. Soarele se mișcă cu semnul vesel al Săgetătorului până la 21 decembrie, când intră în semnul maestos, dar rece, al Capricornului. Între 1 și 7 decembrie, datorită influenței lui Neptun, unele zile pot fi haotice. Nu va fi ușor să separi ficțiunea de realitate. Este o perioadă bună pentru oamenii creativi și dificilă pentru gânditorii raționali. După 22 decembrie, când soarele se va afla în Capricorn, atmosfera emoțională generală va deveni mai restrânsă și mai austeră. Atenția noastră se va concentra pe rezumatul rezultatelor anului. Oricât de strălucite ar fi, va fi dificil să ne abținem de la autocritică. Soarele împreună cu Mercur va afecta a doua jumătate a lunii decembrie și începutul lunii ianuarie 2021. Mercur este planeta conexiunilor, contactelor, informațiilor, comunicațiilor, călătoriilor și tehnologiei. Eclipsa totală de soare, care are loc în timpul lunii noi din Săgetător din data de 14 decembrie, va avea un efect pozitiv asupra educației, autorităților, dar trebuie să ținem cont de faptul că o eclipsă de soare poate umbri semnificativ efectul lunii noi. În mod tradițional, oamenii în această zi vor simți o anxietate crescută. O exacerbare a tulburărilor mentale poate fi observată în societate. Noi, la fel ca strămoșii noștri, suntem complet dependenți de soare. O eclipsă totală a sursei principale de lumină naturală va fi percepută foarte greu de mulți. Cu toate acestea, un fenomen cu adevărat serios ne așteaptă înainte. Acesta este Marea Conjuncție, care va avea loc pe 21 decembrie 2020. Jupiter și Saturn se vor uni la 0 grade 29 minute vărsător. Astrologii cred că pe 21 decembrie, pe lângă așteptatul solstițiu de iarnă, va avea loc o mare apropiere a lui Jupiter și Saturn în zodia Vărsătorului. Ceea ce face ca acest fenomen astronomic să fie grozav este că planetele vor fi la o distanță apropiată una de cealaltă. Această conjuncție este asociată cu o schimbare a epocilor, cu o schimbare a relațiilor socio-economice, o schimbare a modului de viață și uneori cu o restructurare globală a societății. Luna decembrie se va încheia cu luna plină în Rac, pe data de 30 decembrie. Efectul său se va simți în primele 14 zile din ianuarie 2021. Această lună plină este importantă pentru semnul Racului în special. La luna plină, Soarele va intra în contact cu Mercur în Capricorn. Mercurul, planeta comunicării și a mișcării, va fi în limitări. Se pare că vor exista reglementări și restricții oficiale în ceea ce privește Crăciunul și Anul Nou. În decembrie, peștii pot avea idei ciudate. Încercarea de a le pune în aplicare se va dovedi a fi o greșeală. Problema este că este imposibil să determine în prealabil ce idei sunt greșite. Va trebui să fii atent la fiecare decizie. Mai bine să te gândești de 2 ori decât să faci o prostie. Nu vei avea multă răbdare, nu vei dori să aștepți. Vei avea un îndemn teribil de a-ți satisface nevoile și dorințele imediat. Și, deoarece este luna cadourilor, vei începe să te gândești la acest lucru încă de la începutul lunii. Dar asta va fi bine, pentru că atunci, chiar înainte de Crăciun, nu vei avea timp de cumpărături. Ultima lună a anului este o perioadă bună pentru rezolvarea unor probleme de zi cu zi și financiare acumulate.
Încearcă în acest moment să îți transpui toate dorințele în realitate. Dacă vei putea rezolva totul până la sfârșitul anului, situația ta în noul an 2021 se va îmbunătăți. Anul nou petrecut cu o persoană dragă sau cu familia și prietenii îți va vărsa balsam pe suflet. Te așteaptă o comunicare plăcută, care va avea un impact pozitiv asupra sănătății tale mentale. Sfârșitul lunii nu ar trebui să fie petrecut pentru planificarea și implementarea unor lucruri importante, în special pentru muncitori. Este mai bine să dedici aceste zile familiei tale iubite. Mergi într-o excursie cu întreaga familie pentru o nouă porțiune de emoții pozitive. Ei vor aprecia mult asta. Atmosfera astrală îți va permite să rezolvi în mod satisfăcător anumite probleme fundamentale care ți-au tulburat viața de cuplu. Evită de asemenea certurile de familie, cu prietenii și în relațiile de afaceri. Dacă vei fi răbdător și blând, te vei descurca superb. Dacă ești singur, singurătatea te va împovora cu cruzime, iar aventurile de scurtă durată te vor lăsa nemulțumit. Dar la sfârșitul anului vei experimenta în cele din urmă cel mai plăcut sentiment, dragostea. Vei fi într-o dispoziție grozavă, ți se va părea că poți muta munții, angajamentele sentimentale pe care le vei lua se vor dovedi a fi durabile. Sub impulsul lui Mercur, facultățile voastre intelectuale vor cunoaște o dezvoltare accelerată. Acesta va fi începutul unei perioade foarte favorabile pentru efectuarea unei călătorii, pentru studii sau pentru efectuarea unui curs de recalificare sau perfecționare. În decembrie vei avea noi propuneri promițătoare în ceea ce privește munca și parteneriatul. Norocul va fi de partea ta. Poate apărea o propunere interesantă și există șanse mari ca aceasta să ducă la o îmbunătățire semnificativă a statutului tău profesional, așa că nu trebuie să ratezi oportunitățile. În a doua decadă a lunii sunt posibile tranzacții financiare de succes și achiziții mari. Astrele te sfătuiesc să selectezi cu atenție cercul de comunicare în afaceri. E posibil să ai un concurent printre colegii tăi care vrea să-ți distrugă reputația și să-ți ia locul în echipă. Cineva ar putea să-ți facă rău în mod intenționat la locul de muncă. Evită acțiunile impulsive cu acesta, deoarece încercarea de a rezolva lucrurile va duce la și mai multe conflicte și probleme de sănătate. În general, decembrie este o lună destul de promițătoare. Astrele îți promit o îmbunătățire a situației tale financiare. Încearcă să nu îți depășești bugetul, fii atent cu cheltuielile, dar totuși nu te scufunda în zgârcenie. Te așteaptă o lună instabilă în termeni fizici și emoționali. Dacă în prima jumătate a lunii decembrie reușești să menții vitalitatea, atunci în a treia decadă a lunii, deteriorarea sănătății este posibilă din cauza unei încălcări a dietei și a stresului nervos. Ar fi înțelept să scapi de nervi prin relaxare și odihnă. Ai grijă la excesul de colesterol și evită alimentele grase. La mijlocul lunii, configurația astrală poate duce la o exacerbare a bolilor cronice, dar la sfârșitul lunii, mulți nativi își vor vedea starea de sănătate îmbunătățindu-se, așa că veți putea sărbători în mod corespunzător sărbătoarea anului nou.